privința celorlalte tipuri de cancer, acestea evoluează, din câte știu, mult mai greu, sunt mult mai ușor de lente. tratat. Da. Deci un carcinom, a doua tumoră cu importanță în specialitatea noastră este carcinomul spinocelular. E un carcinom cunoscut carcinomul de buză. De obicei afectează pielea care a fost mult timp expusă la lumină. De exemplu, la vârstnici, mai ales la cei care au lucrat la țară, la câmp, avem carcinome spinocelulare pe suprafața mâinilor, pe gambe, pe față, pe scalp, dar foarte cunoscut este cancerul de buză și acesta beneficiază de tratament dacă este localizat în zone cu risc, cum este fața, scalpul, se face microchirurgia MOS. Există un plan de omologare al unui medicament nou care se adresează carcinomului spinocelular metastatic și înțeleg că s-a aprobat și urmează să intre în țară o linie nouă de tratament. Deci încercăm să ne adaptăm situației cât mai mult. Carcinomul bazocelular are într-adevăr o evoluție lentă, lungă, mutilantă. O persoană poate să ajungă să trăiască fără un ochi, fără jumătate de nas, fără buză, văd astfel de situații, dar fiind încă în viață, pentru că tumora îl mutilează, dar nu i-a afectat încă organe vitale. Dacă la un moment dat tumora aceasta prinde un filet nervos, de exemplu, prin care celulele tumorale se deplasează la distanță, eu spun ca pe un fir de telegraf, și ajunge la creier, da, în momentul ăla se produce decesul și prin carcinom bazocelular. Thank you.